Bună ziua, oameni buni, eu sunt domnul misterios și v-am venit să vă spun că aș vrea să fac și eu promovări. Și stați puțin să beau niște cola. Și ai vrea să-i facă promovare în Mortalul Făbalistul, are numai 2 episoade, totuși are 5 abonați pentru 2 episoade, vai de mine și de mine, mă rog. E un prieten de la școală și vă rog să apreciați munca depusă eu cu el ca să facem videoclipuri cu Minecraft. O să ne apucăm în viitor dacă o să strângem like-uri, stați că nu stă bine părul, și de alte serii. Ca fiind de alte minigame-uri. O să jucăm, dacă ei jucăm deocamdată jucăm pe pro.minecraft.romania.ro. O să jucăm, el joacă și pe TerraCraft și pe adv.minecraft.romania.ro. Jucăm și pe play.minecraft.romania.ro. Știți? Și cam atât pentru astăzi. S-ar putea, dacă dați-mi și mie câteva like-uri, subscribe și să-i dați și lui like, subscribe tot acum. Dacă nu vă place, frate, eu zic, dacă nu vă place, uitați-vă la Rafael, Maxi Punct, Speedy Gamer, bine, nu-l recomand chiar atât de mult pe Speedy Gamer, bine, îmi place de el, fiindcă mă face să râd când îi înjură, dar nu-l recomand pentru copiii mai mici. Un copil mai mic care se uită la episodul ăsta poate să fie influențat de el. Și eu când eram mic mă uitam, dar am minte și nu sunt influențat de el. Nu zic că alții n-au aminte, dar mă rog. Să ne întoarcem la subiectul nostru. Vă rog frumos, dați like, tot acâmul pentru Mortalul Făbalistul și pentru mine dacă vă place videoul. Așa că la revedere, goodbye. Apropo, PC, s-ar putea să mă apuc și eu de Minecraft, de filmări, nu știu. Deocamdată mă joc numai cu el, deci la revedere, tot acâmul, goodbye, pa, auf Wiedersehen, la revedere. Ne vedem și data aviatoare. Păm, păm!